un bonus, un mediu de pregătire profesională pentru toți cei care doresc să învețe noi abilități și să lucreze într-un sistem care oferă bani și timp indiferent de circumstanțe. Și pentru partea asta, cea mai bună resursă sunt trainerii. Puteți să-i căutați și în exterior, însă noi avem în echipă și colaborăm cu traineri. Unul dintre ei, a spune cel mai bun pe care îl avem în acest moment, este Erica. E o femeie extraordinară, psiholog și trainer certificat John Maxwell. Marian chiar a spus câteva cuvinte despre ea. Pe zona de comunicare și leadership. E un om care nu știe ce înseamnă înfrângerea și pentru care orice șut în fund, de fapt, e un salt înainte. De când am participat la cursurile ei, eu am crescut enorm ca om, atât pe zona de comunicare, cât, zic eu, și pe zona de leadership, dar puteți să-i întrebați și pe ceilalți colegi care se bucură de cursurile ei. Mai nou, totul este online, chiar și cursurile pe care le facem cu Erica. Tocmai de aceea îmi doresc să o invit în față și să vă spună ea câteva cuvinte despre importanța investiției în tine, despre cât de important este să-ți dezvolți abilitățile tale, personale, în acest business și mai ales cum poți să faci asta cel mai bine în echipa Life Farm. Erica, te rog! Sper că ne aude. Da, auziți? Bună seara! Da, te auzim! Ciao, ciao! Salut! Wow, ce prezentare minunată mi-ai făcut! Mersi din tot sufletul! Eu m-am pregătit astăzi cu un subiect care, să zic că este la modă, de fapt este la modă tot timpul, doar că numai nu ne-am dat seama de el. Și am să încep cu o prezentare. Am screen share, pot să-i dau drumul? Stai puțin. Eu încă cu tehnologia, acum mă împrietenesc foarte bine. Așa. Ok. Se vede? Stai-mă puțin. Ok, mă vedeți, da? Se vede. Am să încep cu câteva afirmații. Cu cât contribui mai mult la bunăstarea celorlalți, cu atât am un succes mai mare. Cu cât dau mai mult, cu atât câștig mai mult. Eu sunt o moștenire vie. Vă sunt cunoscute aceste afirmații? Cu siguranță, pentru că sunt o parte din valorile, din principiile familiei Life Farm. Pentru că noi iubim oamenii. Sunt și eu membru al acestei minunate echipe și familii și, așa cum a spus și Sergio și Marian, sunt și trainer, speaker, coach, membru certificat John Maxwell Team. Și care este motoul meu? Unii îl știți deja de la Oradea. Dacă vrei cu adevărat, poți. Și în această seară, eu intenționez și îmi doresc, dar am nevoie și de ajutorul vostru, chiar dacă e așa de târziu, să facem ca întâlnirea aceasta să fie interactivă. Cine acceptă provocarea să scrie da pe chat? Așa, dragilor, hai! Da. Bun. Perfect. Și să trecem atunci la treabă. Ce face un pictor? Ce face un pictor? Pictează. O întrebare grea de IQ. Serios, nu? Corect. Un pictor pictează. Și oare cu ce pictează el? Cu pensule, cu acuarele, cu culori. Tu dacă ai fi acum un pictor și ai avea culorile la îndemână, ce culori ai folosi? Culorile din dreapta ta sau culorile din stânga ta? Cele deschise, vii sau cele întunecate și mohorâte? Pentru că un pictor poate picta totul în culori deschise și vii, să creeze o operă de artă, o imagine din aia atractivă pentru toți, care să-ți încânte sufletul. Sau poate picta un tablou în culori din astea așa mohorâte, întunecate, și să picteze un tablou neatrăgător, neatractiv. Și mi-am propus ca în seara asta să-ți împărtășesc niște informații cum să devii un artist al atitudinii
tale. Cum să folosești culori vii, deschise din viață, să faci din viața ta o operă de artă care să fie atractivă pentru toți. Pentru că nu e așa, cum ne zice și John Maxwell, atitudinea ta colorează fiecare aspect al vieții tale. E ca o pensulă a minții. Și cu siguranță ați ghicit, tema din seara aceasta este atitudinea. Ce este atitudinea? Și hai că aici am nevoie de ajutorul vostru, scrieți pe chat, ce credeți voi că este atitudinea? Ce simțiți când auziți cuvântul atitudine? Modul în care vezi ceea ce se întâmplă. Super! Altcineva, când ziceți că, bă, ce atitudine mișto are ăsta sau asta, ce face? Cum se comportă? Este un motor foarte tare. Cum reacționezi? Super! Atitudinea face diferența. Deci cel care are o atitudine pozitivă, ce face? Zâmbește, râde, îți luminează viața. Când vezi că intră în casă, în cameră, conduită, emoție, super! Așa, mulțumesc, mulțumesc, mulțumesc! Și m-am uitat și în Dex, ca să văd ce definiții sunt acolo. Și acolo scrie că este un fel de a fi sau a se purta. Este un comportament care exprimă dispoziții sufletești, care reflectă o anumită concepție. Și ca să mergem și în zona de psihologie, că am zis să venim cu toate așa, ca la carte și științific, atitudinea este o poziție internă pe care o adoptăm față de o situație socială sau față de o persoană. Este modul care... este cea care determină modul în care vom răspunde sau acționa. Și atitudinea pozitivă semnifică o poziție optimist, realistă, atât față de propria persoană, cât și față de ceilalți. Eu aș spune, și asta am trăit-o pe propria mea piele când m-am dus de la agonie la extaz și de la extaz la agonie, că atitudinea îmi definește viața și că atitudinea este totul. Totul în viața aceasta pornește de la atitudine. Și să vedem trei aspecte care definesc atitudinea. Atitudinea este o alegere. Ce-mi place foarte mult acest citat, că aspectul uimitor ce ține de toată această poveste este că avem libertatea de a alege zilnic ce atitudine vrem să adoptăm în acea zi. Și vă invit să vă gândiți la oamenii de succes. Și avem oameni de succes și în LifeHack. Ce atitudine au ei? Au atitudine de triști, posomorâți? Nu, îi vezi cu atitudine pozitivă. Îi vezi că zâmbesc. Hai să ne uităm la Alex, hai să ne uităm la Sergiu, ați văzut-o pe Irene, pe Ana, pe toți. Toți sunt oameni care zâmbesc, care cred în visul lor și cred în acest business și cred în LifeHack. Și cred mai ales în această echipă minunată care o avem și în care suntem cu toții. Pentru că pensula lor mentală colorează viața chiar și în aceste momente, în aceste momente în care, într-adevăr, trăim o criză și este o criză mondială. Și cum o colorează ei și cum o colorăm noi, cei care ne dorim și ne-am propus și suntem convinși că o să avem succes, cu lumină și vitalitate. Viața ta e pânza pe care pictezi tu. Viața ta este tabloul tău. Tu ai puterea să alegi culorile. Și poți să fii cunoscut drept artistul atitudinii care îi atrage pe oameni să vadă operele de artă. Fii un muzeu în care vor să intre oamenii, care să atragă privirile. Și un alt aspect al atitudinii, hai să vedem care este,
Atitudinea pozitivă te ajută să treci peste dificultăți. Pentru că în fiecare zi se poate întâmpla ceva negativ. Și hai să ne uităm în contextul actual. Într-adevăr, trăim o criză mondială, o criză care ne transportă într-un montagne rus, într-un carusel emoțional. Ce gânduri te încearcă când te gândești acum la COVID? Scrie pe chat. Ce gânduri, ce trăiri ai când te gândești la ceea ce parcurgem în zilele astea? Când vezi ce se întâmplă în lume vis-a-vis de acest virus? Nesiguranță, frică, panică. Super. Nu mă gândesc. Trebuie să fim puternici. Super. Și vreau să vă întreb, cine alege pentru tine ce perspectivă să ai asupra acestei situații? De ce alegi să-ți fie frică să fii îngrijorat? Știu că o să spuneți, bine, bine, tu, Eri, hai, mai termină cu filozofiile tale de guru, da? Tu nu vezi ce e în lume, că într-adevăr este o teroare. Cum să mă simt? Cum să am o atitudine pozitivă în asemenea condiții? Vreau să vă dau o veste. Toți suntem în aceeași barcă. Toți navigăm în aceeași barcă. Și lumea a trecut peste perioade mult mai grele, peste crize mult mai grele. Și cu siguranță vom trece și peste asta. Și cu siguranță toți știm că ajungem la mal. Pentru că toate sunt trecătoare. Deci absolut toate, inclusiv virusul ăsta o să se plictisească de noi și o să plece. Pentru că nu va rămâne forever aici. Va pleca. Și atunci cu ce te ajută dacă te plângi? Cu ce te ajută dacă asculți permanent televizorul? Cu ce te ajută dacă asculți permanent știri negative? Pe măsură ce trece timpul, devenim mai puternici și mai rezistenți. Tu ce atitudine ai ales să trecem peste această criză? Pozitivă sau negativă? Hai, scrieți pe chat! Scrieți pe chat, dragilor! Ce atitudine? Luați-vă angajamentul! Ce atitudine alegeți? Pozitivă sau negativă? Super, pozitivă, excelent. Și să trecem la al treilea aspect al atitudinii. Atitudinea ta face diferența. Atitudinea face o diferență în viața ta. Atitudinea este foarte, foarte importantă. Am văzut mai devreme că numai tu poți să-ți alegi atitudinea. Doar tu. Că nimeni nu-ți spune, băi, hai să ai o atitudine negativă. Tu ai ales să am acea atitudine. Și dacă ales să ai o atitudine pozitivă în timpul acestei crize, știi ce faci de fapt? Preiei controlul asupra vieții tale. În loc să lași viața să te controleze pe tine. Pentru că nu poți controla multe din circumstanțele tale, dar poți să-ți controlezi reacția față de ele. Și dacă vă uitați la ce ați scris și ce gânduri și ce emoții vă încearcă când vă gândiți la COVID, poate mai sunt și alte gânduri de genul, îmi e teamă că o să mă îmbolnăvesc. Aveți această frică? Mulți sunt care au această frică. Dar cei care au această frică, ce pot să facă? Ce poți să controlezi? Să stai în casă, să te speli pe mâini și să respecti regulile, să te izolezi. Și riscul să te îmbolnăvești scade foarte mult. Un alt gând care l-au mai mulți. Sunt blocat, mă plictisesc. Ce poți să faci? Ce poți să controlezi? Acțiunile! Acțiunile tale! Aleg să folosesc la maxim acest timp, să-mi cresc business-ul. Acum toată lumea este acasă. Acum pot să contactezi cei mai mulți prospecți,
să organizezi întâlniri online, să fii creativ, să descoperi noi metode de abordare a prospecților, noi metode de a face întâlniri atractive. Gândește-te că ești ca într-un joc, ca și cum, hai să inventăm jocul noi. Eu asta fac acum. Creez jocuri pentru copii de dezvoltare personală, pentru adulți, să facem totul să pară o joacă, pentru că, de fapt, viața este o joacă. Este tabloul vieții, deci pânza vieții tale, atitudinea este pânza vieții. Cu atitudinea ta poți să pictezi tablouri extraordinare. Și să nu uităm ce zice și Maxwell, John Maxwell. Două calități ale unui lider sunt creativitatea și flexibilitatea. Apoi, dragii mei, în perioada asta, hai să vedem cum ne putem exploata foarte mult aceste două calități. Flexibilitate și creativitate. Un alt gând care l-am mai întâlnit la alții, totul se închide. Ce mă fac? Apoi, ce poți să faci? Ce poți să controlezi? În primul rând, gândurile tale. Tot ce ai nevoie a rămas deschis. Au rămas deschise magazinele de unde poți să-ți cumperi mâncare, au rămas deschise farmaciile, au rămas deschise spitalele și știi ce beneficiu mai ai în plus? Că nu cheltui, frate. Nu cheltui bani. Nu mai cheltui atâția bani ca și când erau toate deschise. Și ce poți să faci cu aceste economii? Să le investești în tine. Să le investești în dezvoltarea ta personală. Cea mai bună investiție este investiția în tine. Și încă un gând. Am simțit să punctez aceste gânduri principale, să zic așa. Încă un gând. Sunt panicat. Mi-e frică. Ce poți să faci? Ce poți să controlezi? În primul rând, gândurile. Și imaginează-ți. Și intră într-un joc al imaginației. Imaginează-ți când se termină toate astea. Imaginează-ți cu cât drag o să îmbrățișezi persoana pe care o vezi. Cu cât drag o să stai și o să savurezi o cafea cu prietenii. Cu cât drag o să te uiți în jur și o să vezi cu totul altfel natura. O să vezi, uite frunza cum se mișcă, uite soarele strălucește. Vei aprecia mult mai mult, vei deveni mult mai bun. Și ce mai poți să faci? Să acționezi. Când ți-e frică, acționează. Fă ceva ce-ți face plăcere. Câți dintre voi nu v-ați zis, fai, îmi doresc să-mi dezvolt business-ul. Îmi doresc să citesc cartea aceea sau să mă joc cu copilul, să petrec mai mult timp. Știți ce ne-a mai adus un beneficiu extraordinar această criză? Cea mai importantă resursă a omului, ci care nu este regenerabilă. Timpul. Acum avem timp. Acum avem timp pentru orice. Avem timp pentru ceea ce alegem, pentru ceea ce decidem noi să avem timp. Tu cum îți folosești acest timp? Și tot așa, ca să-l mai citesc pe John, l-am auzit spunând în aceste zile, criza te aruncă din zona de confort în zona creativității. Așa că mișcă-ți fundul din zona de confort și intră în zona creativității și a flexibilității și dă-i bice și construiește-ți business-ul. Pentru că poți, dacă vrei cu adevărat, poți preia controlul vieții tale. Fii artistul atitudinii tale. Și de obicei, din întâlnirile mele, nu se iese fără pași concreți de acțiune, pentru că sunt persoana care a citit foarte mult și a aplicat mai puțin până acum câțiva ani și mi-am dat seama că degeaba sunt enciclopedie mobilă dacă nu le aplic, n-are absolut zero ca valoare. Și hai să mergem la 4 pași de acțiune, cum să-ți schimbi atitudinea.
Când lucrurile nu merg așa cum vrem noi, e foarte ușor să pici în panta unei atitudini negative. Și să simți viața, vai ce nașpa, vai ce rău, vai ce... Și ce putem face? Să ne schimbăm atitudinea. Și anume, primul pas, asumă-ți responsabilitatea. Asumă-ți responsabilitatea că atitudinea care o ai este alegerea ta. Doar tu poți să alegi o atitudine potrivită și doar tu ești responsabil pentru ea. Așadar, când devii negativ, nu căuta să dai vina pe alții. Nu căuta să arăți cu degetul că ăla-i de vină, guvernul-i de vină, toți chinezii-s de vină, toți îți de vină, numai tu nu. Deci, știți cum se spune, că arăți cu un deget, dar celelalte trei sunt dreptate spre tine. Da. Deci, gândește-te și asumă-ți responsabilitatea pentru atitudinea care o ai. Că doar tu poți să alegi perspectiva pe care ți-o dorești și viața pe care ți-o dorești. Frica se răspândește mai repede decât virusul, mai spune Maxwell. Frica se răspândește mai repede decât virusul. Noi alegem dacă ne este frică sau dacă avem o atitudine pozitivă. Al doilea pas, stabilește o regulă pentru a-ți modifica atitudinea. Așa cum am zis și am repetat și o să o repet, tu ai controlul atitudinii tale. Tu decizi cât să rămână atitudinea negativă, că mai sunt și asemenea momente. Decide cât timp vrei să stai în atitudinea aia. Vrei să stai o zi? Vrei să stai 24 de ore? Perfect! Stai în ea, plângi, urlă, strigă, fă ce vrei, dar după 24 de ore pune-i punct. Spune-i, dragă atitudine negativă, suntem prieteni în următoarele 24 de ore. După aia, ok, ai plecat și mă lași în pace. După acele 24 de ore, scutură-te și îmbracă-ți haina atitudinii pozitive. Al treilea pas de acțiune. Alimentează-ți atitudinea pozitivă. Cum poți să-ți menții o atitudine pozitivă? Știți cum se zice că ca să menții este mult mai ușor decât să repari. Și așa e în toate, așa e și în atitudine. Ca să-ți menții o atitudine potrivită e mult mai ușor decât să repari o atitudine negativă. Și cum poți să faci? Mi-a plăcut foarte mult azi dimineață la cafeaua de dimineață, Dana Pușcaș ne-a spus să ne începem ziua să scriem pe o hârtie 5 lucruri pentru care suntem recunoscători. Și tot așa, ca să în această idee, acesta era deja al treilea pas de acțiune care l-am punctat și veți vedea că se... Da, super, Sergiu, excelent! Și veți vedea că vi se schimbă efectiv perspectiva acelei zile. Deci, vă ridicați din pat cu o atitudine pozitivă. Și al patrulea pas, hrănește credința și înfometează-ți frica. Toată lumea are gânduri pozitive și gânduri negative. Și care este obiectivul tău, oare? Să crești pozitivul și să micșorezi negativul. Să crești gândirea pozitivă și să micșorezi gândirea negativă. Știți cum este acea interpretare că în fiecare sunt doi lupi. Exact așa, avem și gândire pozitivă și gândire negativă. Care o alimentezi? Consumă hrană mentală pozitivă în viața ta. Citește cărți, stai alături de oameni pozitivi, poartă discuții care te motivează, fă meditații, ascultă muzică de calitate, privește natura, fă lucruri bune și mai ales dăruiește.
Dăruiește, dăruiește timp, dăruiește zâmbet, dăruiește o vorbă bună, dăruiește. Pentru că sufletul unui om se hrănește atunci când dăruiește. Și ai încredere, crede în ce vrei tu, în divinitate, în Dumnezeu, în univers, în, oricum ar fi, oricum i-ai spune tu. Dar în primul rând, crede în tine. Și hrănește-ți credința și înfometează-ți frica. Și ca să recapitulăm, deci ce este atitudinea? Este o alegere, te ajută să treci peste dificultăți și atitudinea ta face diferența. Cum poți să-ți schimbi atitudinea? Asumă-ți responsabilitatea, stabilește-ți o regulă ca să-ți schimbi atitudinea, alimentează-ți atitudinea pozitivă, hrănește credința și înfometează frica. Eu vreau să vă felicit pentru că ați ales să fiți aici în această seară. Sper că ați primit măcar o idee pe care să o puneți în practică. Și vă felicit din tot sufletul și vă mulțumesc, vă iubesc! Mulțumim, mulțumim frumos, Erica! Foarte, foarte frumos materialul. Ca de obicei, toate materialele de la tine sunt inspiraționale, sunt motivaționale. Și în această